Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta despre iubire, conexiune și evoluție. Această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci și poate luna, Venus sau chiar ascendentul în Zodia Gemeni. Vă aduc aminte că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. În rezumat, aș spune că este vorba despre două lecturi de dragoste, una pentru cei care se află într-un cuplu, într-o relație, iar cealaltă pentru cei care sunteți singuri. Așa că alegeți lectura în care voi simțiți că vă regăsiți în acest moment, fără să forțați prea mult lucrurile. Sunt lecturi generale, atemporale, mesajele pot deveni relevante acum sau mai târziu, asta în funcție de parcursul fiecăruia și, desigur, de momentul în care voi veți urmări lectura. Este posibil să rezonați cu tot mesajul sau cu toate mesajele, cu o parte din ele sau poate chiar deloc. Asta pentru că, în general, relațiile și felul în care vedem partea asta sentimentală a vieții sunt diferite, iar aceste lecturi au un rol mai mult de ghidare și de clarificare. Nu uitați, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru. Așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Ascultați cu deschidere și în același timp rămâneți ancorați în voi înșivă, păstrându-vă libertatea de a alege, astfel încât mesajele să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină cu adevărat. Și vom începe prima lectură pentru cei care sunteți deja într-o relație, sunteți deja într-un cuplu. Să vedem ce spune tarotul pentru voi. Destul de nostalgici sunteți, dragii mei. Haideți să vedem cum sunteți voi. Voi cu acest 6 de cupe sunteți într-o perioadă în care trecutul parcă vă cheamă. Parcă vă e dor de situații care țin de relația voastră din trecutul îndepărtat. E ca o aducere aminte, acum au fost lucrurile poate în trecut. Sunteți într-o perioadă în care nostalgia asta a trecutului e posibil chiar să vă cam blocheze. Și poate, chiar pentru unii dintre voi, motivul reîntoarcerii în trecut sau motivul apariției acestei nostalgii a trecutului să vină din cauza faptului că cineva din trecutul vostru a apărut la orizont. Se poate să fie și acest lucru. Persoana voastră are planuri, gânduri, sentimente de reînnoire a relației. Este, cum să spun eu, are sentimente puternice pentru voi și se gândește la o renaștere, la o reînnoire a relației, la o îmbunătățire a relației, la acele sentimente benefice care într-un fel sau altul poate că o ajută sau îl ajută să treacă peste anumite greutăți pe care le-ați putea avea în relația voastră. Care este comunicarea dintre voi sau ce proiecte puteți avea în comun? Avem o regină de cupe.
Nu știu dacă partenera voastră are legături cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, dar se pare că totuși comunicarea dintre voi este una, cum să spun eu, intuitivă mai mult. Și eu aș zice că sunt șanse destul de mari să vă conectați un pic mai bine, să existe ceva magnetic care vă atrage unul față de celălalt. Probabil că e o analiză în comunicarea voastră pe care o faceți mai mult cu sufletul, cu sentimentul, cu inima. Eu aș spune că pe partea asta, mai mult a comunicării, intuiți cumva ce își dorește celălalt și invers. Este poate posibil să aveți și un proiect în comun legat în mare parte de cămin, de familie sau de o anumită situație care vă implică pe amândoi. Dar în mare, între nostalgia voastră vis-a-vis de trecut și dorința ca lucrurile să se îmbunătățească, comunicarea este destul de empatică, destul de înțelegătoare. În schimb, ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Un doi de spade. O decizie. O decizie în care tind să cred că există și o teamă de anumite consecințe. Și de asemenea, intuitiv vă spun, tind să cred că această decizie cumva trebuie luată chiar de voi. Este o responsabilitate pe care de multe ori poate încercați să o ignorați, pentru că vă este teamă de aceste consecințe. Cu ce va veni această alegere a voastră? Dar în același timp vă poate uni dorința de a avea totuși o înțelegere, de a avea totuși un echilibru. Poate că atât voi cât și persoana voastră de interes are nevoie de mai multă claritate, să-și clarifice un pic gândurile, să-și clarifice un pic ce așteptări are. Există și un pic de agitație vis-a-vis de viitorul fiecăruia sau de viitorul relației voastre. Există o anumită îndoială între a fi sigur de ceva și a trăi poate o aventură. Că există potențial, da, dar mare atenție că acest potențial poate fi influențat și de alții. Există aici o dorință și nu o spun cu răutate, eu spun ce îmi spun cărțile. Cu predilecție la voi, există o dorință de, cum să spun eu, de a explora. În condițiile în care poate nu știți nimic sigur, dar sunteți conștienți că pot exista și consecințe. De cealaltă parte, există cumva asumarea acestei responsabilității, acestei alegeri, acestei decizii pică pe umerii voștri. Pentru că de partea cealaltă, din câte mi-arată mie cărțile, există dorință de reînnoire, există dorință de iubire, există dorință ca lucrurile să meargă bine. Așa că cumva, dacă lucrurile vor merge într-o direcție bună sau nu, depinde foarte mult de voi. Care ar fi mai degrabă sfatul cărților? Avem un cavaler de cupe. Iar asta îmi spune că e posibil ca în primul și în primul rând luați-o încet, nu vă grăbiți.
Nu știu de ce, dar tot intuitiv îmi vine să vă spun, dragilor, e posibil să existe o tentație. Numai că această tentație s-ar putea să fie efemeră, să fie decât pe perioadă scurtă. Și sfatul cărților vine cu scoaterea în evidență a acestui lucru, și anume, trebuie să vă gândiți de fapt ce vă doriți mai mult. Ceva temporar sau ceva de lungă durată. Că există sinceritate poate într-o anumită propunere, desigur, dar asta nu confirmă că lucrurile vor merge pe termen lung. Cavalerul de cupe ne vorbește foarte mult de acel moment în care simți că te îndrăgostești, pur și simplu. Te îndrăgostești de o energie, poate, care te impresionează, care e ceva nou. Folosiți-vă intuiția în această perioadă și instinctul. Este un, cum să spun eu, încercați să vedeți partea aia stabilă, partea aia avantajoasă. Că este ceva care vă poate impresiona și vă dă pe spate, și asta e posibil. Dar, așa cum am mai spus, important este ca voi să, în momentul în care veți lua această decizie, să o faceți totuși așa cum știți voi mai bine, îndrumați de către Mercur, să o faceți inteligent, să o faceți ținând cont de realitate, de rațiune, de logică și de ceea ce aveți în acest moment, ceea ce este palpabil, ceea ce se vede. Foarte multe cupe în lectura voastră sunteți înconjurați de cupe, practic, iar în mijloc este această decizie care poate concluziona sau poate uni sau poate despărți relația. Iar această responsabilitate se pare că pică pe voi. Ce ar mai fi de spus? Faptul că există foarte multă energie feminină aici. În ce sens? În sensul că există emoții, dar emoții contradictorii. Există partea asta foarte accentuată a sentimentelor, dar în același timp e o luptă. E o luptă care se dă între rațiune și emoție. Haideți să vedem și ce mesaje avem pentru voi. Pune-te pe tine pe primul loc. Iubindu-te pe tine vei face mult mai romantic, te va face să fii mult mai romantic și mai atractivă. Distanță. Separarea pe care tu o experimentezi este necesară și te poate ajuta să crești relația actuală sau poate ajuta ca relația să crească. Asta probabil că unii dintre voi sunteți într-o perioadă nu neapărat de distanță fizică, ci o distanță impusă de această decizie. Și asta, într-adevăr, în care nu știți exact ce simțiți sau nu știți exact încotro să o luați. Iar această distanță, de fapt, este posibilitatea ca voi să vă clarificați niște lucruri. Dar, desigur, punându-vă și pe voi așteptările voastre, pentru că acest lucru va influența această decizie. Haideți să vedem acum mesaje gândite, dar nerostite, că sunt ale voastre, că sunt ale persoanei voastre de interes. Haideți să vedem, să descoperim mesaje pentru dragii mei și dragile mele din Gemeni, mesaje gândite, dar nerostite. Și avem de asemenea două mesaje care spun în felul următor. Mi-am pierdut credința în tine și nu pot vedea un viitor cu tine, nu pot vedea niciodată un viitor alături de tine. Deci mi-am pierdut credința în tine
și în acest moment nu pot vedea un viitor alături. Și mai avem încă unul. Zâmbesc pe din afară, dar simt că mor pe interior. Două mesaje, cum am mai spus, gândite, dar nerostite, pe care voi le puteți adapta foarte bine în funcție, desigur, de ce rezonează cu voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru cei care se află într-o relație, indiferent de care, dar cumva formează într-un fel sau altul un cuplu. Trecem la a doua lectură pentru cei singurei. Și am ajuns la lectura pentru cei singuri. Haideți să vedem ce mesaje, ce evoluție, ce aduce viitorul apropiat pentru dragii mei din Gemeni. Să vedem. Destul de interesant. Bun, dragii mei, situația voastră, cum sunteți voi acum? Voi sunteți răniți, sau cel puțin așa vă simțiți, că sunteți răniți de vorbe, că sunteți răniți în urma unei relații în care poate ați avut parte de o infidelitate, sau poate că ați avut anumite discuții, anumite secrete, neînțelegeri, iar asta v-a adus la această perioadă, sau poate chiar ați trecut printr-un divorț, printr-o ruptură, da? Asta v-a adus să fiți destul de răniți în acest moment, cel puțin din punct de vedere sentimental. Ce gândiți? Un 7 de spade. Gândirea voastră este una destul de strategică și pe ceva punctual. 7 de spade nu ne arată numai trădări, înșelăciune, minciună, da? Ne poate vorbi de o situație în care tu ești gata de fugă, ca să zic așa, înainte de a înfrunta problema într-un mod cât mai direct. Voi în acest moment gândiți că sunteți vulnerabili, sunteți fragili și aveți perfectă dreptate să gândiți așa, tocmai pentru că încercați să scăpați cumva în cea mai bună manieră sau, nu știu, să găsiți poate o rezolvare în cea mai bună formă. Tocmai de aceea există și o anumită strategie pe ceva, cum am mai spus, punctual, pentru a obține ceva anume. Doar că, din păcate, știi cum e, când pierzi încrederea e mult mai greu să o recâștigi. Și pentru voi, în acest moment, încrederea este crucială. E adevărat, e posibil să fie lucruri care nu s-au spus, care nu s-au lămurit. Este posibil, de asemenea, să încercați să mai așteptați, dacă cumva lucrurile se vor îmbunătăți. Aici trebuie să vă dau, să zic așa, o veste nu tocmai plăcută. Așteptarea nu va face altceva decât să îngreuneze sau să înrăutățească și mai mult situația. Gândurile voastre sunt într-o fază de, cum să spunem, mai mult de durere, dar o durere vis-a-vis de voi și de faptul că e posibil ca la un moment dat să fi luat o decizie nu tocmai inspirată. Iar pentru asta există această idee de a face ceva, dar plănuit. Cum vedeți sau cum ar trebui să vedeți lucrurile? Și avem forța. Cu predilecție cei care aveți poate și lună, Venus sau chiar ascendentul în Leu, să știți că ar trebui cumva lucrurile să le vedeți, să îmblânziți un pic acea bestie din voi care până la urmă ne încearcă pe toți, indiferent de zodie, cu o energie mai mică sau mai mare. La un moment dat, când suntem răniți profund, tindem să
păstrăm o anumită ură, o anumită sete de răzbunare, dar să o facem așa metodic, ca să sufere și să... Cărțile totuși spun că lucrurile ar trebui făcute într-un alt fel de mod. Și anume, prin folosirea comunicării în primul și în primul rând, care la voi este o artă, nu? Sunteți guvernați de către Mercur. Și forța de asemenea îmi spune că probabil cu o anumită toleranță, cu o anumită răbdare, în a rezolva poate anumite lucruri sau în a vedea cel puțin dacă aceste lucruri se pot rezolva. Cumva acest arcan ne vorbește foarte mult și de cât de atrași sunteți voi de poate de cealaltă persoană care v-a rănit. Dacă mai există, să vă puneți întrebarea, mai există ceva, mai există vreun sentiment, că e atracție, că e magnetism, ceva, un sentiment. Trebuie să vă spun, predomină foarte mult spadele, care într-adevăr este elementul vostru. Sunteți într-o fază în care gândiți foarte analitic. Și ceea ce voi credeți că există, la fel, foarte rațional, foarte logic. Cumva, tocmai de aceea apare acest arcan major, care vă îndeamnă să vedeți totuși mai există sentimente care să te ajute să treci peste acest 3 de spade. Asta ar fi probabil întrebarea care ar trebui să vă puneți. Așa ar trebui, poate, asta ar putea să vă ajute să vedeți lucrurile de fapt așa cum sunt, în căutarea voastră rațională după răspunsuri. Experiența trecutului, un rege de spade. Să știți că, nu știu, de poate unii dintre voi ați mai avut parte de acest gen de experiențe în trecutul vostru, pentru că regele de spade îmi vorbește într-adevăr de foarte mult intelect, de foarte multă seriozitate, dar în același timp, cum vorbim de dragoste, cum vorbim de sentimente de iubire, să știți că nu este cartea tocmai oportună, ca să zic așa. Pentru că ori voi, foarte bine vă poate reprezenta pe voi, ori voi v-ați ținut emoțiile foarte bine controlate și nu le-ați dat voie să iasă la suprafață. Ați, cum să spun eu, poate că iar asta v-a făcut să deveniți poate prea excesivi, da? Și să nu mai poți să ții cont și de sentimentele celorlalți atâta timp cât tu ți le puteai controla pe ale tale. Cum de asemenea putem vorbi de o fostă pereche destul de autoritară, poate din aceeași zodie de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Da? O persoană autoritară, o persoană dură, fermă, care de fiecare dată exista o luptă între voi. Cine domină mai mult pe celălalt? Iar neexistând poate o moderație, poate chiar de ambele părți, s-a ajuns la acest 3 de spade. Asta este experiența trecutului. Poate că alții dintre voi ați decis, în urma experiențelor mai nefaste de care ați avut parte în trecut, să îngropați, practic, să vă îmbrăcați așa acea haină rece de gheață, în ideea de a nu fi răniți. Și asta ar putea să fie. Acum, ce aduce viitorul apropiat pentru voi, dragilor? Paradoxal aduce un 10 de cupe și tind să cred că următoarea perioadă pentru voi va aduce dorința totuși de a fi iubiți. Dorința totuși de a vă întemeia, poate o familie, de a vă întemeia o relație în care aceste emoții, aceste sentimente care au fost ascunse în umbra rațiunii, în umbra logicii, în umbra acelei temeri de a nu fi rănit, rănită, va ieși la suprafață. Pentru că acest 10 de cupe este singura carte care
îmi vorbește de iubire. Acest 10 de cupe, de fapt, îmi spune că potențial există. Potențial de a avea o legătură durabilă există. Există un posibil final fericit. Lucrul acesta se poate întâmpla ori într-o călătorie, ori pur și simplu într-o apariție importantă în viața voastră, care să aibă aceleași valori ca și voi. Iar asta se poate întâmpla poate chiar la un eveniment familiar, în care pur și simplu îți vei recunoaște în celălalt valorile tale, principiile tale pe care vrei să-ți construiești o relație. Și cumva îți vei urma inima și parcă vei ști că acesta este drumul bun pentru tine și pentru stabilitatea ta din punct de vedere sentimental. Așa că nimic nu este pierdut. Iar acest 3 de spade, luați-l ca pe o experiență. Luați-l ca pe o experiență de viață. Dați-vă timp să vă vindecați. Lăsați timpul să vindece, pentru că nu sunteți o cauză pierdută. Chiar deloc. Haideți să vedem ce mesaj am pentru voi, dragilor din Gemeni, burlăcei și burlăcițe. Care este mesajul important? Cineva deghizat. Anumite elemente din relațiile tale sunt ascunse. Exact ce ne spune și forța și sfatul tarotului, acela de a comunica, de a îmblânzi un pic bestia pentru a vedea exact dacă există, dacă nu, pentru că sunt elemente care nu au fost spuse, așa cum bine ne arată și acest 7 de spade. Și acum, haideți să vedem mesaje gândite, dar nerostite, că sunt ale voastre, că sunt poate ale unei alte persoane. Asta depinde de voi și cum le interpretați voi, cum simțiți voi, ce vă spune vouă sufletul. Și spune așa, primul mesaj, gândit, dar nerostit. Îmi este frică că sentimentele tale pentru mine nu sunt reciproce. Există o teamă a cuiva că voi nu simțiți la fel față de această persoană. Sau poate e chiar al vostru gândul, nu? A te respinge pe tine, te-am respins pe tine pentru a mă proteja pe mine. Am fost egoist sau egoistă? Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi toți. Acestea au fost mesajele pentru voi și eu sper că aceste lecturi v-au adus ghidare, claritate și, nu știu, poate o nouă viziune asupra vieții sentimentale. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați. Zburați înalt, suflete frumoase, și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.